Alături de un brand de haine online, o colecție by Alina Eremia, deci am avut și eu partea mea, aportul meu în această colecție. Deci ți-ai pus amprenta pe o nouă colecție. Despre ce este vorba? Ce regăsim? Eu te-am văzut într-o rochie superbă mai devreme când pozai. Da, așa este. Această rochie este din piele alb spre crem, o culoare așa, o culoare cremoasă. Ținutele însă pornesc de la stilul smart casual până la ținute glam, ținute care pot fi purtate seara la o ieșire în club, dar depinde foarte mult de cum le accesorizezi. Pot deveni mult mai casual sau pot deveni elegante, depinde de tine și de stilul tău. Ce piese vestimentare se regăsesc în această colecție? O să dezvoltăm o latură mai feminină. Ne bazăm mai mult pe rochițe, fustițe. Vor fi și niște pantaloni de piele de culoare crem și negri, pentru că pielea este încă în vogă. Totodată am folosit și dantela, pentru că am văzut și în colecțiile marilor designer că se pune foarte mult accent pe dantelă. Nu avem o paletă foarte largă de culori, am mizat mai mult pe negru, pe alb, pe roșu. Am stat să mă gândesc foarte mult ce mă caracterizează pe mine și, pe de altă parte, ce ar purta și fetele din ziua de astăzi. Și atunci am mizat pe rochițe, pe croiul creion, peste genunchi, pentru că îți dă o anumită prestanță. Spun silueta în valoare. Exact, exact. Și totodată ne-am dus spre un croi mai mulat, pentru că tot vine primăvara să ne arătăm siluetele, mai ales că multe fete știu că muncesc la sală ca și mine și țin diete și se gândesc și atunci de ce să nu punem în evidență acest lucru. Ce îmi place foarte mult și ne-am gândit alături de fetele care lucrează și ele pentru proiect sunt hamurile, care se accesorizează peste ținutele aparent simple, de bun gust, dar hamurile tocmai că le dau așa un aspect mai spectaculos. Am văzut și tu porți unul chiar acum. Exact, exact. Acesta este unul scurt, avem mai multe modele. Că tot pomeneai de dietă și de sală, am tot observat prin presă că se vorbește într-un mod foarte frumos despre tine, cât mai sexy te prezintă presa. Ce părere ai despre acest lucru? Mă bucur foarte mult de feedback-ul bun din partea presei. Tu ești hărnicuță, că aici vreau să ajung, te ții de regim. Da, sigur că da, am foarte mare grijă la dietă, mai ales că dacă am zis că tot lansez colecția asta nouă, măcar să avem silueta spre perfecțiune, pentru că până la urmă să știi că perfecțiunea este plictisitoare. În același timp fac și foarte mult sport, nu lipsesc din sala de sport, cât de mult se poate, de 4-5 ori pe săptămână. Încercăm să ne ținem fit, să ne menținem fit. În ce mod preferi să te îmbraci? Depinde foarte mult de starea mea de spirit, de cum mă trezesc dimineața și, în general, la ce eveniment merg. De exemplu, pe stradă adopt mai mult stilul smart casual, adică ținute în colțuri, cu bocanci, cu piele, colanți de piele. Seara îmi place să aduc și o notă de eleganță și să port rochițe. Și în afară de modă, ce mai face Alina Eremia? Alina Eremia se pregătește să scoată un single nou spre sfârșitul lunii martie. Single-ul este gata, de-abia scos din studio. Cert este că va fi o piesă fresh, o piesă pentru noul sezon. Nu doar Alina vine cu surprize pentru această primăvară, ci și restul membrilor La Band. Tinerii din serialul Pariu cu viața au devenit eroi unei cărți, în care autoarea a scris practic povestea lor. O poveste condimentată cu întâmplări despre care, pare-se, nu ați putea afla de pe pagina de Facebook sau din interviuri. Sunt foarte mândri că avem o carte a noastră, da, cu povestea noastră. Nu mai trebuie să mai căutați pe internet, să ne întoarcem la rădăcini. Căutați în cărți. Și cartea aceasta pur și simplu prezintă drumul nostru, care a fost un drum de poveste. Este o amintire pe care o să o păstrăm toată viața. Este o amintire care scrie istorie, avem detalii despre fiecare concert, primele filmări, cele mai bune episoade, albume, poze din concerte sau din filmări. Ne simțim împliniți pentru că să existe o carte despre fenomenul Lala este ceva extraordinar, sincer.
sunt detaliate destul de multe lucruri din spatele camerelor de filmat, cum au fost făcute anumite efecte speciale, unele întâmplări din viețile noastre pe care nu le-am povestit până acum. Am înțeles că fanii vor afla și care a fost prima ta iubire. Da. Să știi că atunci se vorbea mai devreme legat de prima mea iubire și zic, mamă, ce-am zis, că nu mai știam ce am zis și o să vedeți, dar nu vreau să vă zic cine a fost. Dacă nu scrie Andrei, vă spun eu că a fost o greșeală de tipare. De ce ar trebui să citească fanii această carte? Pentru că vor găsi acolo ce nu au găsit pe Facebook, ce nu au aflat de la noi, ce nu au văzut din serialul nostru. Sunt anumite chestii pe care nu i-am întrebat niciodată și a fost foarte amuzant. Puteți să-mi dați un exemplu care să nu fie neapărat cel mai important să dezvăluim toată acțiunea cărții? Da, nu știam că lui Rafa îi place foarte mult povestea lui Rapunzel. Habar n-aveam și nici nu-mi imaginam că poate să-i placă povestea asta. Eu nu știam că lui Gabi place shawarma. În carte află mai multe despre noi. Încercăm să le aducem un mesaj pozitiv tuturor. Ia gând aici. Oricât de mult i-ar plăcea unei femei la cratiță, printre tigăi, polonițe, printre oale și borcănașe cu continente, parcă tot mai am